A inițiat o procedură de achiziție a acestor servicii, în urma cărora să fie funcționale CAF 2, CAF 5 și cu predarea ieșirizării aferente în urma intervențiilor pentru a nu se mai ajunge în situația în care suntem astăzi, cu o parte din avizele ieșirii expirate sau unele total inexistente. Am trecut, nu am mai așteptat nici o altă intervenție din partea actualului operator care refuză cu desăvârșire să-și ducă la îndeplinire obligațiile contractuale pe perioada de continuitate, cea de 90 de zile, și atunci Consiliul Județean din buget a suplimentat această poziție cu 3 milioane în vederea contractării unor servicii pentru reparația CAF 2 și CAF 5 și asigurarea ieșirizării odată cu finalizarea recepției. Va fi scoasă la licitație, va fi influențare directă, cum se va atribui? Se va face conform cu procedurilor de licitații prevăzute de lege. Ca ordinea lucrărilor? Ca ordinea lucrărilor, după cum am precizat și în ședința de Consiliu Județean, ce am avut cu specialiști discuții, se va intra prima oară pe cazanul aferent CAF-ului 5, în același timp se va intra și pe turbina aferentă CAF-ului 5. La început, dacă se găsește o modalitate să dea drumul la agentul termic pentru asigurarea producției de apă caldă, se poate merge pe reparația făcută tot în regim de urgență pe CAF 2, care nu înțelegem de ce nu o recunoaște actualul operator. Iar după ce se termină reparația la cazanul CAF-ului 5, se va intra într-o reparație majoră și pe CAF 2 pentru obținerea rezultatelor scontate și a ieșirizării finale pe o perioadă mai mare de timp și finalizarea lucrărilor la turbina CAF-ului 5, care asigură agentul termic pentru asigurarea căldurii.